o metodă nouă, oarecum nu, este nouă. o metodă veche, recunoscută. Mai nou, că salinoterapia artificială. Ca și artificială, da. Artificială, da. Este salinoterapie care cu toți știm că ajută foarte mult atât la tratarea cât și la profilaxia unor boli, mai ales pulmonare. Începând de la rinitele alergice, la faringite, la tracheite, bronșitele acute, unele boli cronice, bronșite cronice, tabacice sau pur și simplu bronșitele cronice, până la silicoze, adică o expunere, un tratament recomandat de perioade diferite, în funcție de boala respectivă, poate să aducă beneficii atât curative cât și profilactice. În plus, în București s-au făcut câteva saline artificiale care chiar au performanțe extraordinare prin faptul că au o temperatură constantă. Avem și noi aici în imagini o astfel de salină artificială. Da, și confortabilă, o temperatură de între 20 și 24 de grade, o umiditate de 40-60%, ceea ce înseamnă ideal pentru organism. Țin să precizez că atât pentru adulți cât și pentru copii este benefică această salinoterapie. Copiii mai ales primesc cu mare bucurie pentru că scapă de tratamentele clasice, de aerosolii clasici, de injecții, de pastile și mai ales că aici în aceste saline au activități, desen, citit, jucat și așa mai departe. Știu românii despre acest tip de cură, despre salinoterapie artificială, de aceea spuneam la începutul acestei discuții că este o metodă nouă, pentru că a apărut relativ recent pe piață. Recent. Da? Românii încep să cunoască prin tot ceea ce facem și noi public, ca să se știe că această terapie alternativă este foarte benefică. Și care nu este numai diferența dintre o cură normală, da, naturală, și această cură artificială? Este bine dirijată, este bine controlată, ai alt confort. Plus de aceasta, v-am spus, nu numai pentru patologie respiratorie, ați precizat și dumneavoastră, pentru alergii, pentru creșterea imunității organismului, pentru detoxifiere. Adică atâtea planuri de lucru pentru salinoterapie, dacă ne gândim, sunt afecțiuni care sunt greu tratabile chiar medicamentos. Apnea nocturnă sau sfărăitul, care în salină, după o ședință, 2-3, apar perioade de acalmie destul de îndelungate. Cum acționează aerosolii salini? Aerosolii salini se transformă în microparticule care pătrund prin mucoasele tractului respirator sau prin tegument, particule care conțin aproximativ 80 de elemente, de minerale, care sunt toate necesare organismului. Aș mai preciza că, în afară de cele cunoscute, au un efect extraordinar, s-a constatat la cei care sunt în stres, care au depresie sau care au o astenie fizică. Foarte bune rezultate au fost date cu expunerea cu tratamentul cu salinoterapia. Și trebuie să fim perfect sănătoși înainte de o astfel de cură? Nu, sănătatea este un termen relativ, adică trebuie să știm perfect sănătoși mă refer aici, să nu fim răciți, să nu suferim, nu știu. Nu neapărat, să știți că și bolile acute se pot trata în salină. Și răcelile banale, da? Rinoreile alergice, care nu neapărat, adică și răcele, nu boli acute. Asta este cu totul altceva. Sau boli infecțioase. Cui nu este recomandată atunci o astfel de cură? Cei care sunt suferinți, am spus, în general persoanele în vârstă care au complicații cardiovasculare, care au complicații, boli asociate, destul de grave, nu sunt indicate celor care, sigur, nu suportă, eu știu, care fac reacții adverse la expunerea într-un spațiu, eu știu, dar, în general, sunt puține contraindicații care medicul sigur că le va face atunci când pacientul se prezintă și... Cu cât e o problemă mai din pripă și cu cât acționezi mai devreme, știm că rezultatele sunt mai bune. Când este indicat să apelăm la un astfel de tratament, la o astfel de cură? Și cum știm că avem nevoie de... Imediat ce aflăm de diagnosticul respectiv, că medicul asta și face, constată dacă este necesar, pentru ce este necesar, cât este necesar ca să trateze prin salinoterapie.
Adică este important ca bolnavul să știe despre el, să știe despre boala lui, să știe dacă este alergic, să știe dacă are nevoie de această salinoterapie. Deci, sigur că pentru un om sănătos este foarte benefică pentru, v-am spus, crește tonicitatea, detoxifierea, ajută la creșterea tonusului muscular, ajută chiar la hidratarea tegumentului, la dispariția riduilor, adică este foarte important. Interesant ce spuneți. Da. De câte ședințe este nevoie, domnule doctor, pentru a ne trata o problemă? Iar este variabil termenul de ședință, pentru că este indicat de medicul respectiv, care se ocupă de pacientul. Dar, în general, cam cât durează o cură? Cu aproximație, bănuiesc că variază, exact ce spuneați mai devreme. Este aproximativ, eu știu, 2, 3, 4 până la 10 ședințe, depinde de patologia respectivă. Și cât durează o cură? O ședință? În interval de timp, mă refer. Și cum decurge ea? Prin activități permanente. În cadrul salinei avem activități de toate genurile, de citit, săli de relaxare în care de conversație, și în timpul acesta de 1 oră, de 2, de 3, în funcție de recomandare, asta face pacientul și se simte foarte bine, are toate condițiile. Deci, practic, noi stăm și doar inhalăm aerul acela care ne face bine? Sigur că da. Ba chiar mai mult putem să facem și activități fizice.